Azi am decis să vă las aici un pamflet intitulat Fasolea cu ciolan, simbol al consensului național. El reprezintă un dialog care are loc între Ion și Didina, eroii mei preferați, dimineața, la cafea, în ziua de 1 decembrie, ziua națională. Tu, Didină, se zice că azi e zi națională, adică prilej de ceva fasole cu ciolan. Ce zici? O sărbătorim sau o tratăm ca pe o zi banală, cum am făcut în urmă cu un an? Facem, Ioane, că fasole avem destulă, iar tu fugi de cumpăr un ciolan și o să pregătim patriotica fiertură, simbol al consensului național. Prin fasole să fim și noi uniți cu țara, că în rest suntem în toate dezbinați, deși umil cu toții împărțim povara de a fi ajuns iarăși să fim amanetați. Da, Didină, ridică și Ion înflăcărat cuvânt, fasolismul e în semn de patriot, te ține până ai eliberat primul vânt și te-ai desumflat de el de tot. Mai stă Ion, se mai gândește, mai soarbe din cafea, apoi către Didina lui grăiește chiar așa. Da, te întreb, Didina mea de-o viață, anul acesta vor mai ieși la defilat? S-or mai împăuna cu cocarde în piață ăștia din partide și statul eșuat? Sigur, dar americanii au să vină? Că erau cu ai noștri cot la cot. Se aude că n-ar mai avea nici motorină și au apelat la procurorii de la DICOT. Da, ce tevatură pentru un butoi cu motorină, dar când se fura, ei cu ce erau ocupați? Nu se țineau cumva mână de mână și acum românii sunt mari vinovați? Auzi, Ioane, dar la guvern s-o mânca fasole, cu ciolan ori cu cârnăciorii de pleșcoi. Cum nu, că acolo ciolaniada e în floare și politicienii stau precum muștele pe un mușuroi. Chiar și de la Cotroceni, de prin grădină, mai scapă de după gard în plin avânt câte o grozavă, teribilă bășină purtătoarea prezidențială de cuvânt. Și uite așa, și acum soții încă mai pun țara la cale, împărțind în doi zacusca din borcan, căci Didina n-a pregătit nimica de mâncare cu fasolea declarându-se dușman. De fapt, și-ar fi dorit și accesul la ciolan, dar din nefericire nu putea să îl ajungă, căci fără statut de politician nu-i rămânea decât să înjure și să plângă. Personal, eu, cel ce vă adresez aceste cuvinte, nu mai înțeleg noțiunea de patriot, nu sunt manipulabil, nu cred în președinte și nu stau drepți în fața statului cel mafiot. Știm ce trăim, dar nu știm ce va să fie, în țara în care nici fier vechi nu mai găsești. Dar noi suntem încă mândri, suntem cetățenii UE și ne-am uitat eroii căzuți la Mărășești.